pui toate, iar cu iubirea ta măreață să te mândrești o viață. Iubire, te-ai născut, cu iubire ai crescut. Ia seama bine, copile, în astă seară am venit la tine. Foarte bine să-ți ursim, daruri multe să-ți oferim. Harul meu, eu ți-l ofer, înțelept, tu să fii mereu. Și oricine, orice ar spune, în balanță tu vei pune. Adevărul îl vei căuta, până când îl vei afla. Decizia dreaptă mereu vei lua, dreptatea o vei căuta. Cu înțelepciune te ursesc și înțelepciune îți dăruiesc. Harul meu, eu ți-l ofer, norocos tu să fii mereu, triumful să-ți fie cel mai mare țel. Dar atunci când îl atingi, tu să nu te simți fel. Fiice zi, tu te vei trezi, soarele îți va zâmbi și te va călăuzi către-o nouă zi, mereu frumoasă și norocoasă. De aici oriunde, de speranță și de bucurie, cu noroc eu te ursesc, noroc îți dăruiesc. Harul meu, eu ți-l ofer, iubitor, tu să fii mereu. Dragostea, când o să iasă în a ta cale, inimii vei da ascultare. Al tău suflet, cal și blând, va fi scurt pe acest pământ. Să fii bun și iubitor, de părinți ascultător. Inima mereu să fie plină, doar de bucurie. Cu iubire te ursesc, iubire-ți dăruiesc. Cu mama ta, pe cruța, tu să te înțelegi bine. Ea să știe ce-i cu tine. Ea te-a adus pe lume, iar o dragoste mai adâncă nu e. Mama e una pe pământ, vă leagă un sfânt legământ. Va vechea zi după zi, noapte lungă după noapte, să te audă gângurind, să te vadă apoi crescând. Pentru tot ce datoresc, să nu uiți să-i mulțumești. Peste ani, când vei privi părul alb la tâmpla ei. Tatăl tău, Leonard, când te va chema, să-l ajuți cu ceva, să te duci cu pas grăbit, căci de mână te-a ținut. Când să mergi, tu n-ai știut. Pentru tine, el muncește, viitor bun îți clădește. Tu ești mândria lui, pentru tine ar muta munții. El e forța și puterea, el alină durerea. Pentru tot ce datorezi, să nu uiți să mulțumești. Peste ani, în forța lui, vei fi tu băiatul lui. Nașa ta, Mihaela, te-ai ținut în brațe. Așadar, bagă de seamă să respecti și să iubești și cu drag să o vizitezi. Cu mult drag te-a creștinat, cu vorbe bune te-a onorat. Nu-i așa, dragi invitați, că merită să aplaudați? Nașul tău, Sorin, știe ce vrea și ajutorul ți-l va da, de-l vei solicita, iar te-l vei respecta, numai parte de bine vei avea. În biserică asta a rugat, să fiți binecuvântați. Nu-i așa, dragi invitați, că merită să-l aplaudați? Pe bunicii tăi, Nelu și Cristina, tu să-i iubești, or să-ți spună la povești. Ei te vor alinta și te vor mângâia, că de acum au și ei timp de o vorbă bună, de un alint. Cu brațele deschise, mereu te vor aștepta
și orice năzbâtie ți vor ierta, căci așa sunt bunicuții, vârsta le dă bunătate, iar noi ne dorim sănătate, că e mai bună decât toate. Frățiorii tăi, Evelina, Miruna și Denis te-au așteptat. Pe părinți te-au ajutat cu tot ce au avut de organizat. Vei înțelege când vei fi mare ce bucurie să ai sub soare, frați, dragi la sânge, să ai pe umărul cui plânge. Așadar, dragi invitați, prieteni, rude, frați, cumnați, martori de dumneavoastră, că a primit plăcerească acest lucru stea în frunte și din inimă iubim și cu har îl dăruim, dar în nume și rele, o să nu vedem de ele. Suratelor, suratelor, spuneți voi, a câta oară este când dorsiți fără a patra surioară? A câta oară este când mă lăsați acasă și vă prezentați doar voi la o petrecere regească? Dar această dată nu mi-ați mai scăpat, căci am găsit dovada ce m-a elucidat. Unde este drăgălașul pe care îl găsiți voi azoare și cum fac să ajungă la el și-a mea orare? Voi îl cunoașteți? L-ați văzut? Am înțeles, am început cu stângul. Aveți cumva impresia că vreau să fug cu prungul? Ca să nu mai aveți față de mine vreun fel de ezitare, permiteți-mi, vă rog, să-mi fac o scurtă prezentare. Bună seara, frumoasă adunare! Stimabila, aici de față, sunt a patra ursitoare. Mi de scuze-mi cer că am întârziat, dar dintre toți cei de aici, nimeni nu m-a invitat? O eroare, poate, asta mi-e concluzia firească, că știm cu toții, greșeala este omenească. Bucuroasă acum că totul s-a lămurit, să vă spun într-un final și pentru ce am venit. Eu nu port ranchiună, eu nu țin supărare, vreau doar să văd pruncul și să-i fac o urare, aici și acum. Tot nu mi l-arată nimeni? La început nu am crezut, dar acum că mă văd pe fețe, zâmbetele mustăcii în crețe, m-am convins că nu-s de voi. Nu văd pe aici vreun meu care să concureze cu mine la tale și rime fine. Dacă leg la întâmplare, orice persoană ca atare, ei pot demonstra de îndată că eu sunt cea mai rafinată. Ca de exemplu, să ne spună dânsul drept, nu e el frumos, fără niciun defect? Încununat cu lauri se vrea acest bărbat, dar cum ai putea să pui coroana până așa păr bogat? Surată dragă, copii auzi, văd că te distrezi, dar cu fanii de afară ce faci? Vrei să-i ratezi? Fani ai mei? Vai, ce încântare! Îmi pare rău să vă anunț, urmează a mea plecare. Nu fiți, vă rog, triști, nu vreau să vă tristați, puteți însă, în cinstea mea, tot să aplaudați. Scuzați-o pe sora noastră, nu-i de rangul dumneavoastră, e răutăcioasă și invidioasă. Iar tu, pruncușor iubit, uite darul ce-ai primit de la cele trei surori, ursitori care soarta ți-au pecetuit. Când clipe grele dormica, imediat ne vei chema. Noi te vom ocroti și bine îți va fi. Rămâneți toți sănătoși, să ne mai vedem bucuroși. De departe noi venim și departe acum pornim.